Noi astăzi, într-un nou format, vom despacheta comanda de la Pharmacy. Miriam Stăpia, cu baby Miriam, da? Cu fetița mea. A treia fetiță care a venit în familia noastră anul acesta, da? Anul trecut pe vremea asta eram burtică, tot eram în rochița aceasta îmbrăcată, dar iată anul ăsta facem, la sfârșit de an, facem un unboxing, da, mami? Da? Arătăm ce am primit astăzi comandă. Arătăm? Da, iubita mea, da. Și iată așa. Acum vă arătăm împreună ce produse minunate mi-au fost livrate de către Pharmacy. Astăzi am primit prințul era. Are 6 kg și 800. E vesel de tot. Multe produse. Așa, în primul rând, iată, avem frumos spus, da, ca să ajung cu produse de siguranță de la companie. Iată așa, un suport protector, un accesoriu. Da, Miriam îi place. Așa, avem însăși factura care ne vine. Iată. Sunt toate produsele și tot așa mai departe, cât achităm. Respectiv, vom începe tot ce este la prima, la îndemână, da? Așa, în primul rând mostră la elixirul din 15 uleiuri foarte prețioase. Acest elixir poate fi folosit, da, în formă de a testa produsul însăși și faie de cumpărat în volum mare. Iată așa o mostră. Avem aici și mostrele de la șamponul din seria hidratare. Iată așa. Avem un set. Aceste mostre, de fapt, nouă ne sunt livrate pentru fondatori. Pentru a lucra cu ele. Iată, setul și de concealer, seria nouă. Încă o mostră de elixir. Așa. Da, iubita mea. Ce mai mică suntem? Cineva s-a obosit? Ne uităm împreună aici. Asta este un accesoriu pentru soluția noastră de casă. Și-au transpirat, da, de la rece. Soluția de antidegresantă vegană. Este produs pentru îngrijirea locuinței. Este extraordinar. Noi folosim atât pentru cea unei tigăi. Da, Miriam, afirmă. Uite, iubita, ține asta așa, să te joci, da? Asta îți place mai tare? Da? Numai nu ți pune în guriță. Da? Nu se pune. Uite așa. Cineva creează interes. Și deja acest spray, da? Acest accesoriu pentru a pulveriza însăși produsul și a-l folosi în calitate optimă pentru a face curățenie, da? Este extraordinară, foarte, foarte bine își face lucrul. Îmi place foarte mult că este un produs vegan, un produs bio, care ne ajută foarte mult pe noi, gospodinile, pentru a face mai eficient lucrul. Și îl recomandăm cu mare, mare încredere. Apropo, nu are miros. Așa. Mai departe, la produsul de casă, mai avem și pentru suprafețe, soluție care este antibacteriană pentru toate suprafețele în locuință. Are 1 litru, este o soluție concentrată, este extraordinară, îmi place foarte și foarte mult, nu lasă urme, este genial. Așa, încă un produs minunat este soluția pentru camera de toaletă, anume pentru, da, pentru locșorul ăsta, cum se zice. Așa, pentru vasul de toaletă, hai să fim mai conciș. Are 750 ml, la fel este un produs vegan, e bio, minunat și cu miros foarte și foarte ușor. Încă un produs de casă pentru eliminarea ruginii, calcarului, iată așa, iarăși 1 litru. Este un volum destul de bunișor, mai ales cu soluțiile din concentrate și ele foarte și foarte bine. Sunt fără fosfați, fără formaldehide, fără clor, au mirosul foarte și foarte ușor, nu este un miros pătrunzător și nici ca cum deranjant, dar mai ales pentru persoanele care sunt alergice la produsele chimice de îngrijire a locuinței, recomand cu mare încredere ca să optați pentru acele soluții care nu vă afectează sănătatea. Este foarte important. Și mai ales dacă aveți bebeluși micuți, da, mami, de micuți, da, care trebuie să avem grijă de sănătatea noastră și a membrilor familiei. Așa, încă un produs genial, praf, da, un detergent praf, OxiClean, pentru 33 de spălări, are 1 kg, așa.
Acest produs este pe recomandare, se deschide într-un mod unic aici și arată foarte bine la îndepărtarea tuturor tipurilor de pete. Se dizolvă foarte bine în apă fierbinte, se lasă hainele, țesăturile, da, în dependență de gradul de murdărie sau gradul cât este de pata, cât este de veche. Acționează, respectiv puneți la regim obișnuit de spălare și scăpați de pete. Aoleu, dar mai ales dacă aveți copii mici care încep diversificarea, hăinuțele foarte bine le puteți da o nouă viață, o nouă șansă, folosind acest produs antipete, acest detergent. Uitați. Să vă mai arătăm restul produselor. Da? Așa. Iarăși mostre avem aici din seria Lumi Radiance, este o serie de îngrijire a tenului, antipigmentare, da? Și pentru iluminarea tenului. Este o serie extraordinară. Am să vă arăt aici cum vin mostrele, vin foarte și foarte frumos. Sunt niște mini-kituri unde puteți să testați produsul, dacă să vedeți dacă vi se potrivește. Într-adevăr, îl faceți comandă și în format mare. Iată așa. Respectiv avem din Age Reversist, iarăși la fel, iarăși Lumi Radiance, pentru că vin câte două. Și eu cu mare drag vă ofer și vouă cadouri atunci când vă livrez produsele. Da, o parte din voi știți despre asta. Iată așa. Am să vă arăt ce mai avem aici. Iarăși Age Reversist. Vreau să vă arăt toate mostrele odată. Din seria de îngrijire a părului cu extract de usturoi și capexil. La fel pentru îngrijirea tenului. Aici avem Resurface. Da, Miriam, serie, da. Gama pentru volum de îngrijire a părului. Da. Și mai avem iarăși gama pentru volum de îngrijire a părului. Mi-am făcut comandă de asemenea de pastă de dinți pentru albire. Da, așa. Îmi place foarte mult această pastă de dinți. Este genială. Pentru mine, din seria Lumi Radiance, mi-am făcut comandă de acest gel de spălare a tenului, gel iluminator. Îmi place foarte mult, eu l-am mai folosit. Are 100 de ml. Este genial. Pentru a menține tenul luminos, dacă vine așa sigilat. Ce mai? Dorești să desfacem? Da? Bebelușii sunt interesați cu lămuriți de mamișa să desfacă. Invita? Hai să vedem aici. Să arătăm, da? Să arătăm pasta de dinți, da? Uite așa, pasta de dinți și la fel vine sigilată. Da, arătăm la public. Aici, iată așa, vine sigilată, îmi place foarte mult. Asta denotă faptul că este grijă față de consumator, grijă față de noi clienții, influencerii și tot așa mai departe. Ține mani. Este un produs extraordinar acest pastă de dinți. Noi nu o schimbăm, o folosim de mult timp. Așa, mi-am făcut comandă de asemenea de gelul, de primer iluminator. Așa, pentru machiaj, îmi place foarte mult, la mine tenul dacă este uscat, eu optez din seria VFX Pro, acesta nou încă nu l-am încercat. Și pe cel vechi, da, l-am folosit și îl folosesc, chiar are un nou format, mai neobișnuit. Și acesta încă nu l-am folosit pentru că mai avem încă cel vechi, adică cu formatul vechi, textura veche și urmează deja acest VFX iluminator să-l folosesc. Am făcut am avut o colaborare cu un make-up artist de la noi din Drochia, din oraș, și ea la model a folosit această variantă nouă. Ce să vă zic, a rămas plăcut surprinsă, machiajul s-a primit extraordinar de bine și are efectul acesta de Photoshop. Corectează foarte și foarte bine imperfecțiunile în ceea ce privește că aplică, da, fondul de ten și se aplică destul de bine, se uniformizează și într-adevăr corectează unele imperfecțiuni atunci când, iată, se fac fotografiile. Are acest efect de Photoshop, este extraordinar, chiar dacă tenul este neuniform. În schimb, acest primer, el face ca fondul de ten să se așeze uniform pe ele. Așa o recenzie minunată.
Acum am să vă arăt produsul care l-am primit din Glow Club, fiind membru Glow Club. Primim câte un produs în cadou în fiecare lună. Iată așa. Acesta este renumitul crem balsam din calendulă. Eu ador acest produs. El merge foarte și foarte bine pentru pielea uscată, mai ales acum pe timp de iarnă, pe timpul rece. Salut! De asemenea, puteți să-l folosiți atunci când aveți tenul deshidratat, foarte bine regenerează și are efectul acesta de a înmuia pielea, de a o trata. Da, iubita mea? Da? Poftim! Îți las ție? Îți place, da? Oricum am eu o să folosească pentru el. Acum timpul rece este ideal de a folosi. Acum vreau să vă arăt comanda dacă a fost peste 1515 lei. De asemenea, compania ne răsplătește cu cadouri, dependență de sumă, adică sunt cadouri imediate, în afară de programul de bun venit. Și în magazinul online Pharmacy am primit acest ser din arbore de ceai, care are un efect antibacterian, tratează foarte bine imperfecțiunile de pe piele atunci când se luptă, da, adolescenții sau chiar persoanele, da, mature, se luptă cu careva erupții pe pien sau cu acnee. Iată, acest ser se ia un bețișor de vată, se aplică local, foarte și foarte bine ajută pentru a trata toate aceste imperfecțiuni și de a trata chiar și acnee. Și pe lângă serul din arbore de ceai, iată și acest gel cu paprika și chili. Este un gel cu efectul de tratare, de calmare a durerilor de picioare, de spate. În caz când sunt răceli, se face frecție cu acest gel din paprika și chili și foarte bine ajută la ameliorarea stării de sănătate. Are 150 de ml. Așa, acesta l-am primit cadou. Deja la suma de 1515 mi-a venit cadou parfumul Reina. Este o aromă extraordinară, persistentă. Aromele turcești în general sunt senzaționale. Îmi place foarte mult, are note dulci, este persistent și chiar este pe placul multor cliente de la mine și de asemenea, siguranță că îl voi face cadou persoanei dragi care știu că într-adevăr iubește această aromă. Uite, în noiembrie a fost promoția de extindere a programului Glow Club și pentru 3 recrutări s-a oferit o aromă Hera. Este o aromă proaspătă, este o aromă cu miros de strat de ozon, este genială, are 65 ml, arată senzațional, este superbă. Deci împachetată eu o las, va fi sub formă de cadou. Desigur sunt sărbătorile de iarnă și numai decât că o voi folosi. Iată aici se iată așa mai departe, sper foarte mult. Foarte mult, iată așa, el se vede mai bine. Da? Iată așa. Este o aromă senzațională. Și de asemenea, pentru 4 persoane noi aduse, la 4-a persoană, compania a oferit acest cadou super. Este gentuța de make-up Pharmacy. Da, este. I-am dat pe ce. Este momentul. Este fabuloasă. Fabuloasă. Îmi va ajuta foarte și foarte mult atunci când voi face prezentări cu, iată, așa, prezentări offline în teren despre produsele de machiaj și iată aici este oglinjoara. Uitați-vă cât este de superbă, cât este de frumos împachetată, cu grijă, uitați. Vai, este senzațională și așa. Aici are o peliculă de protecție, este fenomenală. Iată așa, uitați, cât este de frumoasă. Și această punguță atât de stilată, formidabil, chiar un cadou senzațional, un accesoriu și material de lucru atât de necesar nouă celor care dezvoltăm afacere. Deci uitați-vă, este buzunar dublu, adică acesta din această plasă, da? Și respectiv încă un buzunar înăuntru unde să plasăm cu grijă oglinjoara. Adică să nu ocupe loc, da, pentru celelalte produse, dar cumva să fie frumos plasate și cât de frumos
și un mare, mare ajutor pentru lucrul nostru offline. Deci, da, îmi place foarte mult. Deci, calitativă, este extraordinară. Senzațional, eu sunt și culoare, îmi place foarte mult. Îmi place foarte mult. Wow, cât de frumos. Așa. Dacă muncim, într-adevăr, suntem răsplătiți pentru orice acțiune în farmacie. Este genial. Pentru 4 recomandări, da? Pentru 4 noi registrați care au făcut comandă minimă de 35 de puncte. În aceasta sunt alte condiții, sunt tot aceleași condiții, dar cadourile sunt fenomenale. Vreau să vă arăt ultimele achiziții pe care le-am făcut. Sunt aceste insigne cu logo-ul Pharmacy. Foarte și foarte stilate, sunt și aceste aurii și aceste argintii, pentru că le iubesc foarte mult ca să le ofer acelor lideri care sunt activi și ca să îi manifest recunoștința, da? Să le fac câte o mică surpriză și să le iubesc. Și am făcut comandă de câteva aici, da? Atâtea câte am considerat eu că să știu sigur că vor veni. Iată așa sunt. 8 bucăți am făcut comandă și iată, urmează să le împart. Mai departe, o mostră, iarăși cred că din setul de Glow Club, iată aici. Mostra de Fashion, da? Este genial, îmi place foarte mult această aromă. Iată asta de mostră, dar nu este de la Glow Club, este pentru fondatori, da? Vine un starter, un set de mostre pe care noi îl folosim în lucrul nostru. Da, Miriam! Și respectiv aici pe recomandare nuanța 10 nude și nuanța 07 sunt rujuri de recomandare. Am să vă arăt și... Da, mami, da? Și vă ți-a rămas? Ține încă o... Așa, iată nuanța care este. Nuanța aceasta este 07. Așa. Nu desfac pentru că este pe recomandare. Și de asemenea am să vă arăt nuanța 10 nude. Cum arată? Sunt rujurile mari lichide, seria nouă, da? Cu texturi noi, îmi place foarte mult, au un mare avantaj aceste peruțe, îmi place foarte mult la peruțe la rujuri, se aplică foarte ușor și chiar și textura rujurilor îmi place foarte mult. Eu sunt aici în acest video. Am folosit un ruj, dar din seria veche. Mi-a mai rămas și un roz natural. Da, mami! Da, iubita! Ce ești? Bravo! Un ajutor de nădejde, da? Ești un ajutor de nădejde? Da? Am despachetat comanda împreună cu Miriam. Pe această notă frumoasă vrem să vă zicem mulțumim și până la noi întâlniri cu unboxing, despachetăm comanda cu bebe Miriam. Miriam, ia uite ce este acolo, ia! La revedere!